primăvara doarme beată de miros, cu zefirul sonoros cărei pleoapele se închid. Spun că la Valladolid un paez nebunise numai pentru că privise o brunetă, Doña Clara. Sărea zidul singur el în grădină la castel și atingându-și orchitara ca vrăjit la plon, prinsul era pe naiade, el în ritm de serenade o chema pe Doña Clara. Nu v-am spus, era un turn așa mare, înalt, acolo, să zicem că e acolo, unde e copacul ăla. Și în el era, nu era Rapunzel, dragi copii, era Doña Clara, o brunetă, v-am spus, Coca-Cola. Am făcut reclamă. O brunetă. Și a încercat paezul nostru, eu sunt paezul, să zicem că eu sunt paezul, espaniol, con la mustacia, și îi cânta la chitară, o striga, a strigat-o în toate limbile pământului, dar nu, Doña Clara niciun semn, nu-l băga în seamă. Stătea în torn acolo sus și a încercat prima dată, bineînțeles, în spaniolă. Hey, Clarita! ¿Qué tal? Chica, viene aquí, dame un beso. Mi corazón, toca. Nimic, Doña Clara a încercat în germană, era polivalent, știa multe limbi. Clara, bitte Clara! Achtung, schnell mit uns im Übfleiß, vor allem! Clara! Clara! Schneller! Bitte, Clara, mein Herzchen, mit Pillen fassen! Clara! Clara! Pro 7, RTL! Oh, Scheiße! Nimic. Nici în germană, nici o reacție. A încercat după asta în... spuneți dumneavoastră, în ce? Franceză! Oh, mais Claire, mais qu'est-ce que tu fais là? Viens ici! Viens ici, je suis ici, amoureuse. 10 cm, ghiacé la malle, Pietra Niente, io en sonnette. Mimique, rien. Clara, oh là là, mais tu fais comme ça. Mais qu'est-ce que tu fais là là? Nimic, nici în franceză. În engleză, a încercat și în engleză? Yo, Clara, what you doing, girl, over there? Come over here, let's shake around this rough thing, baby. Come on, why don't you see me, baby? Let's wiggle. Loving you is like a song I replay every 3 minutes, 30 seconds, and every day, and every chorus was really forced to recite every beautiful melody. Mă rog, ați înțeles ideea, nici în engleză, nimic. Și era engleză americană, dar nu era cu... Am mai încercat și în... Chineză! Mă scuzați, un copil a spus chineză, e mai ofertant pe chineză. Și eu vorbesc chineză la perfecție. Clara! Ușor e că eu o să se mirau de ce. Clara, o e bună, ți我个 Clara, uite o de xiao go. Adică xiao go. Nimic, deci în chineză... Japoneză. Mă lasă-mă cu italiană, că nu vorbesc italiană. Japoneză vorbesc, dar în japoneză. Clara! Corazon! Uite! Aici Nissan! Mă rog, dacă făcea așa, nu mai continuăm la următoarea limbă, care este limba română. No, limba română și gata, că așa v-am spus că 2 ore. Claro! Ce faci? Claro! Mamă, coace, ce faci? Bă, nu chiar așa, a spus așa. Vino să fugim din țara în care primăvara doarme beată de miros, cu zefirul sonoros cărei pleoapele se închid. Vino din Valladolid, unde
unde poate vrea norocul să mă asculte. Doña Clara, spun poveștile că-n țara în care primăvara doarme beată de miros, cu zefirul sonoros, creplioapele se închid. Spun că la Valea Dolid Amorez, un dor amarnic, a cântat un an zadarnic. Era surdă, Doña Clara.